Lifestyle. Bună, astăzi ne aflăm din nou la salonul Mickey Beauty & Soft din Rădăuți, unde împreună cu colega mea vom realiza o emisiune despre make-up. Pregătirea tenului va fi realizată de către Mickey, unde ea ne va explica câțiva pași. Primul pas este curățirea tenului. Curățăm tenul foarte, foarte bine. Cu loțiune tonică, prima dată. Curățare. Urmează aplicarea unei baze pentru fondul de ten. Baza este Kiko, foarte bune produse. Da, sunt de acord, foarte bune produse. Cred că am putea spune dintre cele mai bune. Lucrez și tot cu ele și le știi. Da. Pentru mine sunt cele mai bune. Mă înțeleg foarte bine cu ele. Stau foarte bine și pe lângă ochișor. Lucrurile astea le poate face orice client și acasă. Acum urmează aplicarea corectoarelor. Fiecare persoană în parte. După cum vedem, ea are un ten aproape perfect, dar totuși câte o imperfecțiune tot găsim. Cearcăne, pete sau venișoare roșii, venișoarele roșii sau petele roșii, coșulețele roșii, vom aplica un corector verde, pentru că verdele stinge roșu, culoarea roșie. Și atunci, aplicând acest verde, petele roșii se vor estompa. Amintim că și corectoarele fac parte din gama Kiko. Da. Vreau să dau câteva secrete clientelor, le poate folosi și acasă. Corectoarele le puteți funcționa acasă. Se aplică, după care se tamponează foarte bine cu degețelele. Nu-l lași așa. Foarte, foarte bine tamponat. Prin tamponare. Așa, ia ochișor mai întâi. Aici am și pete mov, care le vom estompa cu un corector portocaliu, rozaliu portocaliu. Am zis că următorul corector este rozaliu portocaliu. Trebuie să dea într-o tentă de portocaliu ca să stompeze petele albastre. Aplicăm pe pleoapă, pentru că are puțin mov, albastru. La fel pe tamponare. Și întindem foarte, foarte bine, să nu lăsăm grămașoare. După aia, când aplicăm fondul de ten, să se... Cum a deschide ochii? Aplicăm și pe cearcăne, da? Aplicăm pe cearcăne, da. După cum știm, cearcănele sunt albastre, da? Și la fel. Urmează aplicarea fondului de ten. Prima dată alegerea fondului de ten. Unul mai închis și unul mai deschis. Doamna face solar. S-ar putea să trebuiască un fond de ten mai închis. Fondul de ten îl probăm tot timpul pe gât. Așa se probează.
Doamna Ana. O să facem o combinație între. Trebuie să combinăm foarte bine. Eu am să aplic cu degetele. Sunt make-up artiști care aplică cu periuța, eu aplic cu degetele. Mi-e mai comod și am impresia că pot controla foarte bine. Mai ales tamponările, care și fondul de ten unde am pus corectoarele trebuie tamponat, nu întins, pentru că dacă întindem, ștergem ce am pus de desubt, așa că tamponam foarte, foarte finuț și peste tot. Unde am trecut odată, teoretic nu trebuie să mai trecem, am întins și am plecat, nu ne mai întoarcem. Unde nu am folosit corector, întindem. Pe clar am pus corector, tamponăm. Strat gros, să nu încărcăm fața, deci foarte urât când vezi fața încărcând cu fondul de ten. Fondul de ten trebuie aplicat foarte, foarte frumos și peste tot. La fel și efectul de mască este foarte urât. Da. Nu trebuie să creăm efect de mască. Și asta depinde de alegerea fondului de ten. Dacă am ales fondul de ten conform culorii tenului, avem cum greși, nu avem cum face efectul mască. E foarte important pasul când alegi culoare. Continuăm foarte, foarte puțin. Să facem vedeți când este nevoie, pentru că am ales fondul de ten. Atunci la fel nu e nevoie să încărcăm fondul de ten. Să continuăm să facem legătura. După fondul de ten ce urmează? După fondul de ten vom aplica o pudră fixatoare care fixează fondul de ten, pentru că când transpir fondul de ten riscăm să se tocă, să curgă de pe față și atunci folosim o pudră. Pe bază de orez? Este praf de orez, chiar așa se cheamă, praf de orez. Care, din câte am văzut, eu ține loc și pe post de cover. Da, estompează foarte bine riduri. Știi cumva fondul de ten să nu aibă strălucirea aia urâtă, unsuroasă, care vedem la unele machiaje, uleioase. Vezi că nu va curge, fondul de ten va rămâne acolo, fixat. Este un praf foarte frumos, foarte finuț, care nu pătează, nu nimic. E făină de orez, așa simplu, știi?
Vom începe prin aplicarea unei benzi adezive care ne va ajuta ca machiajul să se termine perfect. Fixăm bine banda. Și începem machiajul ochilor. Va fi un machiaj arabesc. Începem prin aplicarea unui fard foarte deschis. Va fi un alb puțin scalpicios. Încercăm să aplicăm pe ambele pleape aceeași cantitate. Vom continua prin aplicarea culorii negre. Începem din colțul exterior al ochiului, puțin paralel cu pleoapa, nu foarte mult. Ne vom depasa un pic pe arcadă. Vom merge spre colțul interior al ochiului foarte puțin. Tot timpul este important să lucrăm cu ambii ochi în paralel, pentru că altfel riscăm să nu ne iasă la fel. Aplicăm din nou din colțul exterior spre interiorul pleoapei, o dungă paralelă. Urcăm din nou pe arcadă prin mișcări circulare. Mergem spre colțul interior al ochiului.
părul trebuie foarte bine întins să nu rămână pe pleoapă. Pleoapa trebuie colorată. Acum vom aplica un fard pe arcadă. Punem și puțin alb. Ne va ajuta foarte mult la uniformizarea culoarelor pentru a nu da efectul de mască chiar și la ochi. Culoarea pusă pe ochi și neavând un final. Prin mișcări circulare întindem culoarea. Le combinăm mai exact. Tot timpul din exterior spre interior, mișcări circulare. Niciodată culoarea nu trebuie să se termine brusc. Obținem o nuanță de gri între alb și negru. Mă coboră spre colțul interior al ochiului. Am aplicat din nou alb. Aceasta este pensulița pentru bleeding. Este foarte important ca toată lumea care se ocupă cu așa ceva să aibă una. Îl conducem ce mai sus pentru a da o formă mai mare a ochilor. Mereu prin mișcări circulare.
aplica puțin, foarte puțin mov pe exterior. Toate produsele folosite sunt Kiko. Recomand tuturor. Și eu personal și în salonul Mickey se folosește Kiko. Continuăm prin mișcări circulare. Prin acest tutorial despre make-up vreau să amintesc sau să le transmit tuturor fetelor, femeilor, make-up artiștilor. Bine, make-up artiștii cam știu despre ce este vorba. Nu trebuie culorile puse și lăsate așa. Trebuie combinate. Aplicăm ultimul fard pe arcadă. Este un fard alb, mai mult sclipicios. Retușăm prima culoare pusă în caz că s-a estompat. O accentuăm. Am grijă să nu depășim conturul făcut inițial. Țin să vă spun că aceasta este o demonstrație de make-up. Nu putem ieși cu machiajul acesta în oraș, la o cină sau la un eveniment destul de important. Bine, cele îndrăznețe vor avea curaj să-l poarte, dar în general lumea, femeile se axează pe machiaje mai clasice. Același stil de machiaj se poate realiza și mai estompat, realizat cu culori mai slabe din punct de vedere al culorilor, având o textură mai fină și mai clasică. Ultima parte din bleeding, sfumată, fiecare cum înțelege. Continuăm prin aplicarea tușului, care în machiajul profesional în general nu se folosește tușul, dar mie îmi place să folosesc tușul. Am avut foarte mare grijă, punem o linie destul de subțirică de tuș. Să conturăm ochiul.
totuși se folosește mai mult pentru machiajele cu tentă arabească. Desprindem bentița cu grijă. Îndepărtăm surplusul de fard. Continuăm prin aplicarea fardului sub pleoapă. This never-ending night of longing and wondering, my hair has turned to white, my body's ill. Aplicăm foarte puțin creion negru. Foarte puțin, că deja avem negru. Aplicăm rimelul pentru că nu este nevoie de gene false, deja avem niște gene foarte mari.
deschide. Ține deschis. Definim sprâncenele puțin prin aplicarea unui creion. Back again to where we belong. صبرت الخشب تحت المناشي Vom pune puțin blush. Nu foarte mult, că deja machiajul este exagerat. Aplicăm doar un simplu gloss de buze. Iar acesta este efectul final. Acesta este rezultatul final. Un machiaj arabesc, destul de extravagant, pot spune. Mie îmi place, sper să vă placă și dumneavoastră. Mulțumim, Mela, că a venit în salonul nostru. Ce părere ai? Îmi place. Mulțumim pentru participare și vă așteptăm să vizionați și următoarele emisiuni Life and Style. Lifestyle. Lifestyle. Lifestyle.